Munții Făgăraș ascund suprafețe mari de păduri virgine. Conservarea acestora este însă o adevărată provocare într-o țară în care 3 hectare de pădure dispar în fiecare oră, așa cum o arată un raport Greenpeace din 2016. Ca să combată acest fenomen, un pădure și a început reconstrucția ecologică. Pot trece chiar și 100 de ani până când un copac tăiat în câteva minute să ajungă la maturitate. Creste montane dezgolite de vegetație sunt imagini de pe vârful roșu din Munții Făgăraș. Aici, aproximativ 400 de hectare de pădure au fost rase de pe fața pământului, ilegal. Situația nu este singulară. 1700 de hectare împădurite au fost defrișate pe Valea Dâmboviței. Pe drumul ăsta, localnici ne-au spus că au fost cam între 6 și 10 câte dată camioane pe oră care trecut de aici, plin cu lemne și lemne care au fost tăiat ilegal. Barbara s-a născut în Alpi, dar s-a îndrăgostit de Carpați. A lăsat Austria în urmă cu 25 de ani și s-a stabilit în România. Împreună cu soțul ei, neamțul Christoph, conduce fundația Conservation Carpadia. După retrocedările din 2004, ONG-ul a cumpărat păduri defrișate pe care le replantează. Localnici care au primit pădurile înapoi, ei în mod normal au vrut să vândă păduri și au vândut în mod normal la exploatatori de lemn, la firme de exploatare. Și atunci noi am gândit că dacă ei poate să cumpără, poate cumpărăm și noi și atunci putem să le salvăm. Așa au ajuns să dețină 21.000 de hectare de pădure în mai multe regiuni din România. Pe Valea Superioară a Dâmboviței au început un proiect de restaurare ecologică. Deci un puie de fag, plantat acum 2 ani, în 2-3 minute îl taie și ca să crească la loc are nevoie de 100 de ani. Lăsați în pace, acești copaci pot produce oxigen timp de 300 de ani. Din 2012 și până acum, ONG-ul a plantat peste 1,5 milioane de puieți de fag, paltin și brad. Christoph vrea ca autoritățile să includă pădurile pe care ONG-ul le conservă în zona strict protejată și visează la un Yellowstone de România, în Munții Făgăraș. Munții Făgăraș au în total 200.000 de hectare care sunt nefragmentat. În afară de Transfăgărășan nu există niciun drum, asfaltat nu există niciun sat, niciun oraș și ăsta este ceva care în Europa nu mai există. Iar în jurul lacului Vidraru există încă suprafețe mari de păduri virgine, o comoară verde. De sus, frumusețea munților Carpați este pur și simplu copleșitoare. Natura a fost aici cel mai bun arhitect. Ce putem face noi, oamenii? Să protejăm și să conservăm, să fim responsabili. Pentru Prima TV au fost Ana Maria Maxim și Nicolae Anghel.